Te bag la spălătorie, tu îți dai geamurile. Ea n-are pensie de handicapat ca tine. Uite cum să bag în seamă, deci ce te bagi în seamă? Dar ea n-are. Tu ai pensie de handicapat. N-am pensie, nu te lau după el. Cât ai? 600 de mii? Nu am. Nu am. Să-mi spui dacă e că mi-e frică, după aia și nu mai vin. Dar de ce Dar nu, că frică? nu-i locomotor, e la cap, el e problema. De el mi-ai dus la cap o țără ca mine. El mi-ai dus o țără. Nu, Florine, eu nu cred pe nimeni, nici pe sora mea, eu doar pe tine te cred. Ce frumoasă ești. Doamne, tu ești atât de frumos, Florine, numai pe tine te visez în fiecare seară, abia aștept să ne întâlnim. De-aia sughit în continuu. Da? Super. Dar nici nu știam, mă, de unde te sughit atâta, dar n-am știut că mai Păi iube. da, eu cred că tu ai vorbit la vrăjeală cu mine, cred că m-ai mințit. Nu te-am mințit. Nu m-ai mințit. Nu. Mă iubești? Normal, dar nu mai pot după tine, abia aștept să te vedem, Florine, odată. Și eu te iubesc. Crede-mă că parcă stau pe ace aici. Dar cum o iubești dacă n-ai văzut-o niciodată? Vrei să faci casă și să o chem să stea în casa ta? Da. Vinul. Nu trebuie casă, Florine, noi putem să stăm la spălătorie. Ce Da, mă, dar am vrut să te întreb ceva. Tu cam ești scumpă la bani. Păi să știu. Ți-a zis că îi trebuie unghii, botox, țâțe, papuci? E scumpă la bani. E scumpă la bani. Păi da, mă, că e frumoasă, trebuie să fie frumoasă. Auzi, cu tine nu e. Cu mine nu ești. Tu trebuie să-mi iei Adidas la 100 de euro, care mi-ai promis. Da? Papucii aia cu top, Da? Hai de capul meu. să faci cadă, că așa ai zis că faci cadă, Cadă? Vană să faci. E vană. Păi vrea să faci baie cu ea în vană din aia, să-i pui apă multă și petale de trandafiri. da, nu așa ai zis sau te-ai răzgândit. Nu m-am răzgândit, dar... Dar zi să mai dau țără că nu ori înflorit trandafiri. Ți frică? Nu. Nu? Dar trebuie să mai fac baie la Toni, că nu este baie acolo. Noi facem în Lighean baie. Știe ea și de Lighean. Și noi am făcut. Facem în legheană acum, dar trebuie să așteptăm să apară să înflorească trandafirii, că acum nu Da, lasă că-ți cumpăr eu trandafiri din oraș. Dar nu poți să mergi acum cu corona. se ăștia natural din grădină, mă, Florine. Nu, lasă mai de din grădină atunci. Lasă mai de. Păi așa, să te duci să-i uzi în fiecare zi ca să înflorească, că dacă înfloresc și... Eu știi ce am visat? N-am visat. Eu am pus așa m-am gândit așa, mai dacă erai la mine și stăteam amândoi împreună, câte un pahar de șampanie, flori, lumânări de alea parfumate. Bă, dracu, romantismul din tine. Abia aștept să fie. Da? Cine te Stai sună? numai un pic. Stai. Stai că o sună cineva. Da, e jos? Spune că n-ai timp acum. Unde ești? Păi și în cât timp ajungi? Ai filmat nu acum. bine, nu, hai. Nu, Ah. mă, să uite, Nu bine, nu, hai, nu, hai la Toni. Hai. Mm? Cum nu-o filmat? Măi, caută eu, Dani, să-i caute, nu știu ce acolo. Ai filmat că plec acasă. Nu, mă, filmez, tu n-auzi mă. că-i caute ceva la Nicu pe telefon. Fac lui de acolo contul. Mai Să răspunde acum. nu-mi super sora. Dar nici nu mai răspunde acum. Scuze, cereți scuze că n-ai vrut. Nu a fost bine. Am crezut că nu-mi răspund. Și lumânări de alea parfumate. Ia, da. Uh, Florine, dar vreau să faci ceva dacă mă iubești. Așa. Să mănânci mai ușor, A- să te legi. Adică,